Hei! Hello and welcome. Da. Pentru prima dată, să nu fie și pentru ultima. Da, de ce? Adică, nu. Cred că alegem să vorbim în limba română de data asta. Păi, părerea mea că e de început, da. Chiar dacă punem să nu punem ăsta mai departe undeva în video. Da, by the way, Ionuț. Emanuel, fanii Formula 1. Da. Vorbim un pic despre Formula 1 astăzi. Despre primele 2 zile de teste. Un fel de aproape teste. Da. Prima zi pe întuneric. Și pe ploaie în deșert. Exact. A doua zi. Oricum destul de multe schimbări am văzut că s-au întâmplat. Acum de sezonul trecut până acum. Da, păi nu, fiind și ultimul sezon în care nu s-au schimbat mașinile, că de anul viitor să fie alt regulament, alt aero, alt tot de la zero, încearcă să mai testeze și pentru anul viitor, zic eu. Unii mai schimbă un pic layout-ul la mașină. Da, am văzut că unii merg all-in, bagă tot ce pot și tot ce au pe sezonul ăsta, nu prea se preocupă prea mult de sezonul viitor, chiar acum în prima parte a sezonului. Așa, vor să profite de ultimul an cu regulamentul ăsta, dar vom vedea. Îs curios dacă spune. Am zis clar că Red Bull nu mai sunt favoriți, părerea mea. Nu, mai îs. Acum eu așa tind McLaren și Ferrari. Dacă Ferrari le iese cu suspensia asta față cu să aibă un avantaj sesizabil, atunci anul trecut a mers foarte bine. Partea de motor și de echipă, nu, mai a avut câteva gafe Ferrari la pit, adică n-ar fi un sezon fără gafe. Normal, n-ar fi Ferrari. Da. Tradiție. Și poate și Red Bull s-ar putea să fie acolo, da. Încă, dar mă gândesc. Da, dar Mercedes clar că nu cred că o să fie în primii 3. Vedem, că pe final anul trecut a mers bine, o recuperat bine. Mers bine, dar acum poate Russell face ceva, dar băiatul ăsta mai tinerel, cel puțin în prima parte a sezonului, cred că o să aibă rezultate așa mai mediocre. Păi vedem că el a fost cel mai rapid, mi se pare, în sesiunea de dimineață în prima zi. Da, pe am văzut că și Sainz a fost cel mai rapid. Sainz acum, în a doua zi, da. No, și Williams e un pic de povestit acolo. Williams-ul și ce dar nu cred că au destui bani, Stake-ul, Sauberul. Pentru că ei au cel mai mult timp alocat în tunelul de vânt. Da, ei cred că nu mai investesc prea mult pentru sezonul ăsta. Cred că asta e, că nu investesc anul ăsta, dar ar fi să spere păcatele de anul trecut. 0 points. Nu cred că o să se întâmple anul ăsta să mai fie vreo echipă cu 0 points. Păi o să se mai adună. Este o performanță, nu? Chiar negativă? Din păcate, da, nu. Chiar să văd. Te-ai dat la timpul de... Mă uit acum. What is F1? Nu m-am uitat, sincer, nu prea am urmărit cam în niciun an partea asta cu testele, pentru că mi se părut tot timpul o grămadă de echipe fac sandbagging, nu și arată de potențial. Să vezi pe harduri un Carlos Sainz cu cel mai bun timp. Asta. Harduri, dar uite că o fost și pe intermediare chiar. Nu înțeleg, dar parcă mi se pare un pic așa, SF deocamdată. Dacă ne trezim la Melbourne că Sainz după prima sesiune și a doua sesiune de antrenamente în primii 5, atunci
Mă îndoiesc că Da. au făcut un pas așa mare, cu toate că au acum un title sponsor destul de bănos. Păi, bănos, noi, e sponsor și din Australia, din ce am văzut, acum, nu. Ei săraci în ultimii ani au fost așa, câte un sezon cu sponsorul, 2 maxim. Pe dacă au avut o grămadă de piloți care și-au plătit locul, de unde să aibă nu știu ce performanțe. Da. Gotifi. Uite, joacă, uite, cu Gotifi a făcut ce-a făcut în ultima cursă. Headlines. Da. Da. Oricum, eu de ce nu văd eu timpii? Nu-i găsesc nicăieri. Da, din ce am văzut pe F1 trebuie să fii subscriber la ei și atunci îți apare. Dar undeva trebuie să fie E pe și Autosport. live text. Nu cumva este pe Live text. Autosport? Ăștia erau un pic mai... Nu mi-am făcut încă abonament pe... Oricum o scumpit ăștia. F1 TV. Păi, nu, dai seama, doar mi-a scumpește. Uite că avem rezultatele pe Autosport, îți dă foarte fain. Rezultatele din prima zi. Lando Norris, George Russell, Max Verstappen, primii 3. Prima zi. Și după aia Leclerc, Sainz, Gasly. Alpine iarăși. Iar o echipă care are un pic ceva de demonstrat acum dacă vor să mai facă ceva. Dacă... Nu știu, da. Fiind și ultimul an al lor cu motoare de-a lor, de Renault. Nu. Dar nu, uite, dar în prima zi a fost Norris cu timpul. Da. Norris, Russell și... Russell 70 de ture, 74 Verstappen. Da. Și astăzi... Da, eram curios, de curiozitate, Hamilton și Kimi Antonelli. Campion de În Kimi legătură cu? Antonelli pe 7, 78 de tururi. Hamilton pe 13 cu 70 de tururi. Și văd că cu medii. Ieri. Da. Și astăzi, uite, deja Hamilton, dar nu văd cu ce gume a făcut timpul. Văd că aici nu arată. Probabil tot mediu fi fost. Că timpul nu-i drastic redus. Tot acolo, 1.30, 1.29. Uh-huh. Da, asta, uite. Sainz, fii atent, Stroll pe 127 6. de tururi. Sainz 127 de tururi. Da, eu dat, omul e foarte motivat, îți dai seama. Ar trebui să aibă și mașina bună. Dacă ar avea mașina bună, E muncitor, nu știu cât e de talentat el, dar e foarte muncitor. Ca pilot, nu e și talentat, nu poți să zici, dar el de timp a prins. Când a început să meargă echipa, a fost transferat. Asta a fost ghinianul lui. De la Red Bull a fost dat afară. Nu mai a fost nevoie de el, să zic așa. păi dat afară. Că... Da, nu. Pe urmă la Renault a fost numai pe un an. La McLaren nu a avut 2 ani foarte buni. Cel puțin al doilea an a fost chiar foarte ok. Bine, Și a fost în 2020 a fost cu Monza, cu Gasly. Nu știi ultimul tur. da. Nu.
Și la Ferrari iarăși a fost, având în vedere că echipa aia, cu strategiile. Man, aia este o echipă ciudată. Deci aia este o echipă ciudată. Well, we can't wait Oricum e mai bine acum. for master plan. E mai bine acum decât anii trecuți. Acum 2-3 ani. Acum e mai bine un pic la Ferrari. Păi, toată lumea avea picioare și nu avea cap. Acum măcar mai este un pic de cap. Adică, totuși. Am început să râd astăzi, am văzut că ăștia de la Stake au implementat la pistol și la anvelope LED-uri. Bravo. Restul echipei erau de 3 ani. Da, n-ai ce. Oricum, acolo mă aștept măcar, ce să zic eu, măcar vreo 3-4 puncte să fac anul ăsta. Aia zic că... Hülkenberg deci e mai bun un pic decât ce-a avut până acum. Deci nu pot să... Bine, Bottas și-a pierdut tot interesul, că Bottas nu pot să zici că e pilot rău, dar... Nu. Da, nu. Și Hülkenberg, nu știu dacă mai e și el motivat când vede că echipa e... Da. Da, e ciudat. Iau cel mai mult timp alocat în tunelul de vânt. Și tunelul de vânt e în Elveția, îl fac, care e cel mai performant, să zic așa. Multe și alte echipe tot acolo îl fac testele. Nu se cumulează timpul de la un an la altul, că atunci pe anul viitor ar fi... Atunci, da, ar rupe Audi. Încă un an de 0 puncte. Da. E frumos să râzi, dar... Da, nu poți să zici că e ușor să ai face ceva, dar nu. Încerci măcar ceva mai, uite, cum a fost Alpine în Brazilia. Gamble everything. Paid off și i-a luat fața la jumate din grilă. Eu cred că o călcat ăștia de la Alpine în ceva din dimineața aia, că au avut și noroc. Aia zic, deci au încercat. Oricum, ce puteau să piardă mai? Oricum erau penultimii. Sau pe acolo. Pe nicăieri. Și i-au luat, nu știu, cât 20 de milioane în plus, 30 de milioane în plus. Plus că Gasly n-a stricat mașina deloc. Deci nu a avut nici măcar o zgârietură, în afară de aia făcută de Ocon în Monaco. Gasly a fost cel mai curat pilot. Au terminat cursa din Monaco. O terminat-o, dar era să-l scoată Ocon afară pe amândoi când l-a colărit cu rota. E bun Ocon degeaba. Da. Sunt prieteni foarte buni.